Criza datoriei publice din Statele Unite l-a provocat pe premierul rus Vladimir Putin la comentarii foarte dure. Putin a spus că Washington parazitează economia mondială prin utilizarea monopolului dolarului, trăind pe credit și lăsând o parte din povara datoriei pe umerii economiei globale. Cu toate acestea, de la Washington vin semne că Statele Unite au evitat intrarea în incapacitate de plată și începerea unei noi crize mondiale. Senatul a aprobat proiectul de ridicare cu 2400 de miliarde de dolari a plafonului datoriei publice. Cu o zi înainte, Camera Reprezentanților a adoptat și ea pachetul legislativ.